2 Ioan, capitolul 1, de la versetul 1 la versetul 4. Prezbiterul către aleasa Doamnă și către copiii ei pe care îi iubesc în adevăr. Și nu numai eu, ci toți cei ce cunosc adevărul, pentru adevărul acesta care rămâne în noi și care va fi cu noi în veac. Harul, îndurarea și pacea să fie cu voi din partea lui Dumnezeu Tatăl și din partea Domnului Iisus Hristos, Fiul Tatălui, în adevăr și în dragoste. M-am bucurat foarte mult când am aflat pe unii din copiii tăi umblând în adevăr, după porunca pe care am primit-o de la Tatăl. Amin. Doamne, stăm înaintea Ta și avem nevoie, Doamne, de Tine și de cuvântul Tău. Doamne, Te recunoaștem pe Tine ca Domn al nostru. Vrem să înălțăm numele Tău prin tot ce facem în biserica noastră. De aceea Te rog, Doamne, să ne vorbești Tu în continuare. Să lași ca Duhul Sfânt să ne deschidă cuvântul Tău și să ne deschidă și inimile noastre. În numele Domnului Iisus Hristos ne rugăm și îți mulțumim. Amin. Amin, luați loc. De astăzi, frați și surori, intrăm într-o nouă epistolă, unde nu vom sta mult, pentru că așa, după cum ați văzut și știți, este o epistolă foarte scurtă, de doar un capitol. Și astăzi avem un mesaj introductiv, așa, câteva lucruri aș spune mai întâi despre cartea aceasta, despre epistola aceasta. Este scrisă, după cum vedeți, chiar în versetul 1, de către prezbiterul și este foarte probabil să fie vorba, și credem că este vorba despre apostolul Ioan. În antichitate, nimeni dintre părinții bisericii nu a atribuit această epistolă altcuiva decât apostolului Ioan. Și știm că este scrisă de el pentru că limbajul din această epistolă este foarte apropiat de cel din celelalte două epistole și de cel din Evanghelia după Ioan. Și de aceea temele și limbajul ne fac să credem că Ioan Apostolul este cel care a scris această epistolă. Cui a scris-o? Foarte interesant, spune către aleasa Doamnă și copiii ei. Și aici au fost două mari interpretări în istoria bisericii, că cine ar fi aleasa Doamnă? Unii zic că ar fi vorba despre o persoană misterioasă care poate a subvenționat lucrări misionare sau avea o biserică în casa ei. Și altă interpretare este că e vorba de biserică și Doamnă este un mod simbolic de a se referi la biserică. Eu cred că e vorba de cea de-a doua variantă, e vorba de biserică. De ce? Pentru că dacă vă veți uita la versetul 4, unde spune m-am bucurat când i-am văzut pe unii din copiii tăi umblând în adevăr, cel mai probabil acest mod de a se exprima face referire la niște credincioși maturi care umblă în adevăr, nu la niște copii fizici care umblă în adevăr. Deci este vorba despre biserică. De ce scrie, printre scopurile vizate de Ioan, o avertizare cu privire la învățătorii falși, dar și promovarea învățăturii sănătoase a adevărului, deci, și a iubirii. Astea doar așa câteva informații foarte scurte legate de autor, destinatar și scopul pentru care el scrie epistola aceasta. Ce aș vrea acum să vă spun este că dacă vrem ca viața noastră spirituală, socială și familială să curgă bine, ca un râu care înaintează spre marea eternității, avem nevoie să fim jalonați, să stăm în fiecare zi între două maluri, cel al adevărului și al iubirii. Aceste maluri ar trebui să străjuiască viețile spirituale ale fiecăruia. Vrei să-ți meargă bine? Vrei să ajungi cu bine în locul de sus, în locul ceresc? Vrei să ai o viață de familie bună, o viață socială bună, o viață eclezială bună? Vrei ca lucrurile astea să fie ok în viața ta? Ai nevoie de două coordonate, de două maluri. Doar unul, fără celălalt, duce la inundație și la secetă și la moarte. Ai nevoie de ambele maluri. Și aceste două maluri care ar trebui să străjească viețile noastre sunt malul adevărului și malul iubirii. De aceea aș vrea să vorbesc despre adevăr și dragoste. Aceste două componente care ar trebui să ne însoțească pe fiecare dintre noi în fiecare zi din viață. Primul lucru este că adevărul și dragostea merg mereu împreună. Adevărul și dragostea merg împreună. Vedeți? Ioan se adresează bisericii, acestei alese Doamne, cum o numește el, și dacă vă uitați în versetul 1, spune prezbiterul către aleasa Doamnă și copiii. Și expresia spune, pe care iubesc în adevăr. El nu vrea să spună aici că e adevărat că iubește, ci vrea să spună că iubește potrivit cu adevărul. Iubește conform cu adevărul. Iubirea este în adevăr, este
conformă cu adevărul. Și aici, de fapt, Ioan vrea să atragă atenția cu privire la două erori pe care oamenii mereu le-au avut în viața lor. Există iubire fără adevăr, sau așa zisă iubire, pentru că nu este iubire adevărată, și asta știți unde duce? La sentimentalism și la umanism. Adică, ok, e multă iubire în familie, multă iubire peste tot și nu mai spunem adevărul. Și ați văzut ce situații monstruoase derivă. De exemplu, părinți care și-au crescut copiii crezând că doar îi iubesc și niciodată nu le-au spus adevărul, niciodată nu i-au corectat, au ajuns de fapt să crească mici monstruleți în casele lor. Pentru că acei copii au crescut fără repere, fără valori, fără integritate. Au ajuns niște răzgâiați, au ajuns niște oameni superficiali care nu-și pot asuma nimic, pentru că atunci când au fost carențe în viețile lor, când au fost lucruri care trebuiau corectate la vremea lor, unii părinți au spus, este ok să iubim fără adevăr. Și iubirea fără adevăr naște monștri. De fapt, iubirea fără adevăr este o pseudo-iubire. Vreau să vă întreb, poți să-l iubești pe cineva și să-l minți? Poți să-l iubești pe cineva și să-l lași în amăgire? Cum poți să spui că îl iubești pe cineva dacă tu îl lași în nenorocire? Vezi că merge spre prăpastie și nu-i spui adevărul. Ei, dați-mi voie să vă spun că asta nu este iubire. Iubirea reală, autentică, este dublată de adevăr. Când iubim, întotdeauna spunem și adevărul. Și trebuie să ne ferim de extrema asta. Cealaltă extremă este adevărul fără iubire. Unii sunt foarte atașați de adevăr, dar nu iubesc. Și pentru ei contează că au dreptate. Și asta e tot ce contează în lume. Și le place să se audă că au dreptate. Și atunci, adevărul fără iubire duce la raționalism și duce la împietrire. Practic, oamenii care îmbrățișează doar adevărul, dar nu iubesc, sunt oameni care ajung din ce în ce mai reci, mai nepăsători și au satisfacția asta personală că rămân lângă adevăr. Dar, de fapt, ei trăiesc poate cu niște doctrine, cu niște adevăruri în brațe, dar îi uită pe cei de lângă ei. Vedem la Domnul Iisus Hristos cât de frumos a știut să le îmbine pe cele două. El a spus, eu sunt calea, adevărul, este adevărul, apoi spune și viața. Și viața înseamnă bunătate, înseamnă dragoste. Domnul nu spune, sunt doar adevărul, ci sunt și viața. Și asta ar trebui să fim noi, să fim oameni care, pe acolo unde suntem, să răspândim și adevărul, dar nu un adevăr care dă în cap, un adevăr care omoară, un adevăr care nu reabilitează, ci un adevăr dublat de iubire, care aduce viață. Iisus este adevărul și totuși El a plâns, El s-a uitat la oameni, I-a fost milă de oameni și a spus, îi văd risipiți ca pe niște oi fără păstor, mi-e milă de ei. Și frați și surori, așa trebuie să fim noi, să fim oameni care iubim și care spunem adevărul. Interesant este că salutul din versetul 3, pe care îl scrie Ioan, ne arată că Dumnezeu însuși operează combinând dragostea cu adevărul. Uitați-vă ce spune, harul, îndurarea și pacea să fie cu voi din partea lui Dumnezeu Tatăl și din partea Domnului Iisus Hristos, Fiul Tatălui, în adevăr și în dragoste. Adică Ioan spune, vrei ca să fie cu tine harul Domnului? O, păi da, normal că vreau. Vrei să fie îndurarea Domnului cu tine? Da, vreau. Vrei să ai pace? Da, vreau. El spune, ei, le poți avea cum? În adevăr și în dragoste. Adică Dumnezeu își revarsă peste noi harul Lui, pacea Lui și îndurarea Lui în măsura în care înțelegem că El o revarsă ținând cont de dragoste și de adevăr. De aceea aplicația pentru noi este să căutăm mereu această combinație de iubire și de adevăr în familie, în biserică și în orice alt loc. Dacă vrem harul Domnului peste noi și după cum v-am vorbit mai devreme și de viziunea bisericii, dacă vrem să vină harul Domnului peste noi, vrei harul Domnului peste copiii tăi, peste nevasta ta, peste soțul tău, peste vecinii tăi, peste colegii tăi de muncă, dacă vrei să vezi harul Domnului, străduiește-te să devii o persoană a iubirii și a adevărului. Nu una fără alta. Pentru că iubirea fără adevăr este pseudo-iubire, este falsă iubire. Adevărul fără iubire este moarte, este răceală, este împietrire. Avem nevoie de aceste ambe maluri care să ne străjuiască viețile. Al doilea lucru, nu doar că adevărul și dragostea merg împreună, dar adevărul și dragostea nu pierd niciodată. Foarte interesant. Despre dragoste știam, nu? Că nu va pieri niciodată. Îl spune în 1 Corinteni 13:8, dragostea nu va pieri niciodată. Prorociile se vor sfârși, limbile vor înceta, cunoștința va avea sfârșit, dar dragostea nu va pieri. Și știm că dragostea nu va pieri.
Dar ia uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 2. Spune, pentru adevărul acesta care rămâne în noi și va fi cu noi în veac. Wow! Foarte interesant! La fel ca dragostea care nu piere niciodată, nici adevărul nu piere niciodată. Și foarte interesant este, dar dacă nu piere, unde stă? Care este domiciliul adevărului? Unde sălășluiește adevărul? Și vedeți, adevărul în primul rând este în Dumnezeu, fiindcă Hristos este adevărul. Dar Ioan scrie aici, pentru adevărul acesta care rămâne în noi. Adevărul trebuie să rămână în noi. N-ar trebui să ne raportăm la adevăr doar ca la o realitate obiectivă, separată de noi. Asta este marea problemă a multor pocăiți și nu numai, și a multor biserici, că vorbesc despre adevăr ca despre ceva din afara lor, obiectiv, știu toate versetele, toate doctrinele, au totul la ei acasă, țin cursuri, prelegeri universitare, dacă e cazul. Sunt foarte buni când vine vorba de doctrină, de ortodoxie, dar dacă îi întreb, este acest adevăr și în tine? Sau doar în afara ta? Ioan spune, adevărul Scripturii nu trebuie să fie doar o realitate obiectivă la care ne raportăm, cognitivă, intelectuală, adevărul trebuie să fie o realitate organică, transformațională, adevărul trebuie să ne pătrundă, să ne penetreze sufletele și să rămână noi modelând și sculptând și lucrând și frământând ceva în noi. Asta trebuie să facă adevărul lui Hristos. De aceea vreau să spun, lasă-te modelat, să ne lăsăm modelați de adevăr. Dacă trăim în minciună, de oricare tip ar fi ea, astăzi este o chemare la pocăință. Suntem chemați chiar astăzi să spunem, Doamne, gata cu minciuna, vreau să trăiesc în adevăr, vreau ca adevărul Tău să nu fie doar în afara mea, să fie în mine. Și Biblia spune că dacă este noi, va rămâne în noi în veac. Pentru eternitate. Doamne, lasă ca adevărul Tău să mă vindece, să mă modeleze, să lucreze chipul lui Hristos, să facă ceva în mine. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Apoi o altă aplicație. Adevărul poate fi cunoscut. Foarte interesant în epoca postmodernă, că tot vorbeam mai devreme de societatea în care trăim, se spune că adevărul nu poate fi cunoscut. De la Friedrich Nietzsche, citire, și până astăzi, se spune că adevărul nu poate fi cunoscut, ba se spune că fiecare cu adevărul lui. Și că adevărul este o chestiune relativă și o chestiune de gusturi și de preferințe și de perspective și fiecare are lumea propriului său adevăr. Nu este așa. Biblia spune altceva. Ia uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu din nou în versetul 1. Prezbiterul către aleasa Doamnă, și așa, și pe care iubesc în adevăr și nu numai eu, ci toți cei ce cunosc adevărul. Toți cei ce cunosc adevărul. Adică adevărul poate să fie cunoscut. Da, dacă te uiți în natură, cunoști adevărul. În istorie cunoști adevărul. În Biblie cunoști adevărul. Hai pe bune acum. Dacă ne uităm la conștiința noastră, nu cunoaștem adevărul? Și că vreau să mint acum ca să scap din necazul ăsta, am o problemă și aș vrea să mint. Da, nu știu dacă e greșit sau nu să mint. Nu știu sigur care e adevărul. Vreau să... Înțelegeți? Conștiința din noi ne spune, știm bine care este adevărul. Și cel mai mult putem cunoaște adevărul prin Hristos, este adevărul lui Hristos, prin întruparea lui Hristos. Pentru că adevărul vizează în primul rând persoana lui Iisus Hristos, sau altfel spus, adevărul cel mai important pe care noi ar trebui să-l cunoaștem este legat de Hristos. Uitați-vă în versetul 3, harul, îndurarea și pacea să fie cu voi din partea Tatălui și din partea Domnului Iisus Hristos. Și îmi place expresia Fiul Tatălui. Expresia Fiul Tatălui apare doar aici în toată Biblia, în tot Noul Testament, cu referire la Hristos. Și dacă apare o singură dată, înseamnă că vrea să spună ceva. Și ce vrea să spună este că atunci când te uiți la Hristos, nu trebuie să-L vezi doar ca pe un om istoric, doar ca pe cineva bun, deosebit, trebuie să-L vezi ca pe Fiul Tatălui. Adică ca pe Dumnezeu în carne și oase, cel care a sculptat galaxiile în univers, a venit și a trăit în praful acestei planete. Era Dumnezeu și este Dumnezeu. Și acest adevăr ar trebui să-ți revoluționeze viața și să-mi revoluționeze viața. Când mă uit la Iisus, nu e Iisusică,
cu care fac ce vreau, ci este Fiul Tatălui Ceresc, este Dumnezeu întrupat. Și când mă uit la Iisus, viața mea trebuie să se proșternă la picioarele Lui și să spun: Doamne, viața mea ți-o dau, sunt al Tău, Tu ești Domnul meu și Salvatorul meu și eu Te iubesc pentru că M-ai iubit și ai murit pentru mine. Dar nu ești doar o persoană pe care o pot manevra, o pot manipula, o pot învârti cum vreau eu. Tu ești Fiul Tatălui. Acesta este cel mai important adevăr de care are nevoie societatea de astăzi. Există eforturi formidabile din partea unor teologi chiar, din partea mass mediei, din partea multor alte direcții de studii umaniste. Există eforturi să se demonstreze că Iisus a fost doar cineva excepțional, doar varianta specimenului menul umanității, ieșit din comun, mai deosebit decât oricare altcineva, dar atât. Nu. Iisus nu este doar varianta de om la superlativ. Iisus este Dumnezeu întrupat. Este Dumnezeu adevărat. Acesta este adevărul de care are nevoie societatea și avem nevoie noi toți. Acesta este adevărul care poate fi cunoscut. Acesta este adevărul pe care trebuie să-l promovăm. Vreau să te întreb, cunoști acest adevăr? Ai descoperit acest adevăr? Cine este Iisus pentru tine? E doar varianta de om la care poți bifa toate lucrurile bune pe care nu le vezi la alți oameni? Sau este Dumnezeu, Creatorul tău, Salvatorul tău, Cel care ne-a dat viață, Cel care ne susține viața, Cel care are drepturi de viață și de moarte asupra noastră? Și dacă El este Fiul Tatălui, atunci noi trebuie să-L slăvim pe El și să ne supunem Lui. Al treilea lucru, primul a fost că adevărul și dragostea merg împreună, al doilea că adevărul și dragostea nu pierd niciodată, al treilea lucru, adevărul și dragostea sunt porunci divine. Foarte interesant că umblarea în adevăr nu este opțională, este o poruncă. Uitați-vă la versetul 4. M-am bucurat foarte mult când am aflat pe unii din copiii tăi umblând în adevăr după porunca pe care am primit-o de la Tatăl. Nu este o chestiune la care să ne uităm, să contemplăm, știu eu dacă vreau să umblu în adevăr sau nu vreau. Este o poruncă. La fel de bine cum și știm că și iubirea este o poruncă. Dacă vă uitați mai departe în versetul 5, pe care nu l-am citit acum, spune: Și acum te rog, Doamnă, nu ca și cum ți-aș scrie o poruncă nouă, ci cea pe care am avut-o de la început, să ne iubim unii pe alții. Vedeți? Ambele sunt porunci. Și umblarea în iubire este poruncă și umblarea în adevăr este poruncă. Ambele sunt porunci. Pentru creștin, a trăi în adevăr și în iubire nu este o comoditate, nu este o extravaganță, nu este un auxiliar al vieții. Nu trebuie să uităm niciodată că suntem creaturi, iar în calitate de creaturi suntem responsabili față de Creatorul nostru. Și această responsabilitate față de Creator implică iubirea, umblarea în adevăr și în iubire. Și într-o zi vom da socoteală înaintea lui Dumnezeu de iubirea, de umblarea în iubire și în adevăr, dacă am respectat aceste porunci. De foarte multe ori privim lucrurile acestea ca și cum ar fi ceva pentru unii creștini excepțional sau ceva ce putem alege. Nu, viața noastră, dacă este într-o minciună, trebuie să revină pe traiectoria corectă a adevărului. Viața noastră, dacă este rece și suntem răutăcioși și răi unii cu alții, trebuie să fie rupt acest fir, acest stil de viață, de pocăință. Și prin pocăință să revenim într-o logică a iubirii. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Să fim oameni ai iubirii și oameni ai adevărului. Și ne cheamă Domnul astăzi la ambele lucruri. Și al patrulea aspect la care aș vrea să ne uităm este că adevărul și dragostea au efect terapeutic. Adevărul și dragostea vindecă. Au efect terapeutic. Uitați-vă la versetul 4, spune: M-am bucurat foarte mult când am aflat pe unii din copiii tăi umblând în adevăr, observați? Ioan scrie și spune: când v-am văzut că umblați în adevăr, mi-a stârnit bucurie. M-am bucurat foarte mult. Are un efect terapeutic. Aduce bucurie acolo unde le vezi. Și alte lucruri. Vedeți? De ce? Păi e normal să fie așa. Atunci când umbli în adevăr, ești sănătos. Multe boli se nasc din trăirea în iluzii, în realități distorsionate. Să știți că multe boli spirituale sau chiar boli psihice
Și toate astea au efect și pe plan fizic, pentru că noi suntem un tot unitar, suntem legați. Și dacă ni s-a dus psihicul și spiritualul, se duce și fizicul. Toate merg împreună. De aceea și spune în altă parte că sănătatea ta să sporească cum sporește sufletul tău. Ele sunt legate. Și știți ce aduce boală de multe ori? Nu neapărat în fiecare caz, pot fi și alte explicații. Dar de foarte multe ori boala este rezultatul trăirii într-o lume frântă în psihicul nostru, într-o lume distorsionată, într-o lume a iluziilor. Atunci când trăim într-o lume paralelă cu lumea bună în care Dumnezeu ne-a creat să trăim, cu granițele în care Dumnezeu ne-a creat, perimetrul în care Dumnezeu ne-a creat să trăim, atunci ne îmbolnăvim. Și adevărul întotdeauna reabilitează. Adevărul întotdeauna are efect terapeutic. Dau exemplu dependenților de droguri sau de orice natură ar fi ele. Ce fac dependențele? Te iau și te duc într-o lume paralelă. Și dependențele îți spun că dacă trăiești acolo vei fi împlinit, vei fi fericit, dar dacă te uiți la un dependent cu fiecare lună care trece, cu fiecare an care trece din viața lui, este tot mai nenorocit, tot mai frânt, tot mai dărâmat. De ce? Pentru că a trăit într-o iluzie, a trăit într-o minciună, a trăit într-o realitate distorsionată. În schimb, cum spune Hristos în Ioan 8:32, veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi, vă va face slobozi. Abia când cunoști adevărul, te smulge din lumea paralelă în care trăiești și te așează în lumea reală a lui Dumnezeu. Lumea asta reală e o lume în care Dumnezeu e Dumnezeu și noi suntem ai Lui. În care Dumnezeu e Domn și noi suntem creaturile Lui. În care El merită toată gloria și noi o dăm. Asta este lumea reală în care Dumnezeu vrea să ne aducă. Nu lumele paralele. Orice lume a idolilor este o pseudo-lume, este o lume distorsionată. Lumea idolilor este o lume a iluziilor. Asta e definiția idolului. De acolo vine și icoană, de la imagine. Este doar o imagine, nu este realitatea. Idolii de orice formă ar fi, că e succesul, că-s banii, că-s plăcerile lumești, că-s nu știu ce vrei, orice idol este o formă de iluzie, este o formă de trăire într-o lume paralelă, este o formă care îți frânge psihicul și sufletul și trupul într-un final. Ne face bucăți trăirea în idolatrie și în iluzii. Adevărul ne reintegrează, ne face la loc, pune piesele cap la cap, ne face oameni întregi, ne aduce din nou pe traiectoria cea bună. Ca să nu mai spun de iubire, cât efect terapeutic are iubirea? Sunt oamenii vindecați psihic, spiritual și chiar fizic, mai mult decât toate pastilele la un loc și toate terapiile la un loc. O terapie cu pupici buni bate tot. Ajută-ne, Doamne, să ne pupăm mai mult unii pe alții. În familie, soțiile, copiii, soții. Ajută-ne, Doamne, să fim oameni ai iubirii. Ați văzut cât de importantă iubirea pentru creșterea unui copil? Poate ați mers în orfelinate. Nu știu când ați mers ultima dată. Am avut ocazia să merg nu de mult într-o casă în acesta de copii și am rămas șocat de imaginea de acolo. Un străin, un necunoscut, să vezi cum îți aleargă toți copiii dintr-o dată cu brațele deschise. Să iei în brațe. Cât de flămând sunt după iubire. Am stat acolo cam jumătate de oră pe o canapea, m-au flancat în dreapta și în stânga pe canapea și cu amândouă mâinile s-au ținut de brațele mele până am plecat. Te sfâșie această realitate. Foamea după iubire. De asta spun, acolo unde este iubire, apar vindecări. Are efect terapeutic. Nu mă refer doar la vindecări fizice. Gândiți-vă la vindecarea noastră spirituală, la vindecarea de păcat. Cum am fost vindecați? Prin iubire! Prin dragostea Lui pe care am văzut-o la Calvar. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu în mod terapeutic. Ca oricine crede în El să nu piară într-o lume paralelă, ci să aibă viața veșnică reală a Lui Dumnezeu. Dragostea Lui Dumnezeu ne-a vindecat. Dragostea lui Dumnezeu ne-a ridicat. Dragostea lui Dumnezeu ne ține. Și vreau să spun ceva, ascultă, am o veste bună pentru tine astăzi. Aceeași dragostea lui Dumnezeu este valabilă și acum. Astăzi, cum același adevăr al lui Dumnezeu este valabil și astăzi. Așadar, haide să iubim în adevăr pe toți cei din jur.
mereu să arătăm dragoste și să arătăm adevărul, să ținem cele două lucruri împreună. Poate tânjești după această iubire, după acceptare necondiționată și poate nu o găsești în jur, dar amintește-ți, Dumnezeu este iubire și Dumnezeu este adevăr și El mereu și mereu ne arată aceste lucruri de care avem nevoie. Stăteam și mă gândeam la Ioan, spune, am văzut că ăștia umblă în adevăr credincioșii și m-am bucurat. Vrei să produci bucurie în jurul tău? Poți să produci umblând în adevăr, fiind un om integru. De multe ori credem că pentru a provoca bucurie avem nevoie de excursii scumpe, de cadouri somptuoase și așa mai departe. Nu. Dacă vrei să produci bucurie în jurul tău, de multe ori ai nevoie doar să fii un om integru. Doar să umbli în adevăr. Și acea frumusețe a umblării tale va produce vindecare, va produce bucurie în jur. Ai nevoie să iubești și iubirea aceasta va avea efect terapeutic în jur. Iată, frați și surori, la ce sunt chemați pocăiții, la ce sunt chemați creștinii, copiii lui Dumnezeu, să fie oameni care în toate relațiile cu Dumnezeu, în familie, unii cu alții, în tot ce facem, să fim oameni jalonați de aceste două realități, iubire și adevăr, care sunt porunci, care nu pierd niciodată, dar și care aduc mântuire, care aduc vindecare, au efect terapeutic. Domnul să ne binecuvânteze și să ne ajute pe toți să fim astfel de oameni. Amin.